Uite, i-am văzut. În spate. Da, sunt aia din tunel, o să ia elevatorul, probabil. O mers cu liftul, Da, da. o mers cu liftul. Uite aici. Da, se duc în safe. Da. Da, bă, mort, mort. Aba, ia. Da, la liftul. Am el luat, stai că mai pic pe el. Și boss. Aici o să vin. Să văd ce avea stat pe el. Asta e fric. Nici eu nu aveam, dar. Observe this area. Vine pe aici pe jos. Aveți grijă la boss în spate, uite. Am închis ușa de jos. Să nu vă vadă bossul din spate, că la deschide ușa și intră pe voi. Pune smart. Nu știu unde l-a pus. Vezi că mai sunt afară. Mai e unul, mai asta fac low. La mine. Și să-ți ceată dăulurul și Sonic. Mamă, Și să nu ceată asta. dăulurul și Sonic. Nu e asta de asta. Pentru băiat bătut câte unul. Normal să mai este unul, că dacă unul este cu ăsta. Am bomb. S-a dat și să ceată și bombă dăulurul ultimată, am și Sonic aici. Mai e unul și aici. Aici pe undeva, am bombă la ușă. Sus! Sus! Ia nu te mai mișca, nu te mai mișca. A, știu unde că era. Unul nu. Iese cap, e aici. White. Ia-l și tu pe ăla dinăuntru, că-l lutez și eu pe ăsta. Reap the reward. Și ți-am ia-l tu pe ăsta, că-l iau eu pe ăla dinăuntru. Sau ăsta de aici, unde trebuie? Nu cunosc ăsta, nu rău. Păi pe ăsta l-ai lutat. Sau, ia-i tu pe 90-ul ăsta. Eu iau doar să gripea state și armuri. Ia-mi pe cum mi-am aruncat Rigu. Bă, mi-am aruncat Rigu. Da. Ia și eu Rigu, să fie. Toate clase de la pe 90 am aruncat de am Rigu. Păi dăm Rigu, că e Rigu meu. Am aruncat Rigu. Bă, dar nu m-am băgat cu botul în pula mea. Avem și pierdat, gata. I'm injured. Need help. După perete. Știu și bă că e dată când nuc, deci mai trebuie să fie. Da, hai. Ia mă, dă și mie ceva rușă pe el sau îmi dă muie? Nu. Îmi dă o tequila. Look this place. Probabil nu am. Te-ai îmbedit, dar nu? Adică, frate, dacă mă nimic acolo cu racheta. Vreau că e la mine. E nici de la mine de ăsta, nu. Veni, mă. Am doi, cred.
Da. Hai mă, bate botul în spate, ești nebun, mi-a dat numai în cap. Am vrut să vin spre voi și m-a bătut botul în spate, bă. Deploying Okay. Mă, sonic dă vino unde ți-am dat dres. Bravo. Nu am unul. Pe care nu Mă, dar nu te dracu bate e. cu botul, că are gloanțe, mă. Băi, ce... Da, mă, ce... Uite, uite. Poate pe asta. Bă, ce loc e cu ai, bă, pula morții lui, ce loc cu ai. Nu, că face, bă, mă piși pe morți și familia lui mai unul singur, ce white. E foarte loc, în camera aia acolo, unde mai se iese safe-ul. La camera curată. Ușa să după de revive, la mă. Sonic ready. Nu joacă bine, dar eu aveam un smoke cu mine, bă, dar n-a spus la mine. Uite-l pe paie, du-te mă treacă de boții în clip. Bate-mă, da. They're evil. Nu, aici, în dreapta. Uite, uite. White, bun, aia zic. Dă-i Nu, lui Re și Fino, că mai e un căcat de bot ăsta aici jos. Dacă n-am murit de tot, am murit de tot, a? Ba nu. E botul ăla după cum s-au. Ieși afară, dă-ți viață. Dă-ți viață. Ăsta mă bătut pe mine, ultimul. E ultimul, din spad. Ăla e singur, Vezi că poți să spargi. Vezi că poți să spargi gaura pe partea aia, pe la ușă, pe stânga. Și să Dar le pe l-aude. spate. Nu, îl aude. Știu că Nu da. poate da skip. Da, nu poate da skip animație, să-l omoară de când. Nici nu poate trage. Deci eu când intri în camera aia mă dă, cu să rămâi după ușă, să știi. Acolo mă lași pe mine. Mă, dar vino repede să mă iei pe mine. De jos. Setting trap. Pune-i treb la ușă și vino repede să mă iei pe mine. Pune-i treb la ușa aia. Cum deschizi ușa e în stânga. În stânga. În stânga să repară. Anulare. Păi aici mă omorâ și pe mine. Exact aici. Dar n-am smoke cu mână. Ca să-ți dai seama ce rog. Vino mă să mă iei repede pe mine. Nu mai veni că vin alții. Vin Nu mai alții. apucă-ți la mine. Vezi cum mi-a Nu pus mai, că vin și alții. Îl lutează. Îl lutează. Mă lutează. Deploying sonic trap. Someone hit the trap. Nu te grăbi. Nu te grăbi. Hai tu. Caution. Have activated the drone. N-am 15 secunde. N-a fost. Băga mea și pula mea. Cu popul meni la mod. It's on its way. Vezi mă că îl lutează. Mă. Pușează că-și face armura. Stânga. Stânga. Enemy effective. N-am bat pula asta. Nu, bat pula mea de jos. Nu vrei nici să vii să mă iei pe mine și îl batem noi. Să mai vine un spate. Stânga jos. Dar cum dracu să te ia boții pe aia de 3 ori? Da, bă, am ieșit în fața lui, mi-a dat numai în cap. E jos aici, sunt jos, Mai exact dracu, aici. boss. Și după aia am intrat înăuntru să-mi dau viață și alt bot de la boss. Sonic trap deployed. I took your thing. E tot acolo înăuntru. Îl lutează pe nostru, nu? Uitați care flash aveam plin. Am făcut în crucea lui. Se moare măsa mâinile la ora asta. Dacă vrei dinainte pe mine, Dacă n-aveam smoke cu mână, îl băteam pe ăla de 11 ori. dacă venea pe mine repede, atât îi făceam, îi puneam bombă. L-ați omorât? Da, dracu, eu am intrat și am pus 2 bombe pe cap.
dau un impact, de ce ceva de mic de la play, că l-am bătut și am zis de că l-am și de neapărat, ce am zis. Păi și am intrat cu build de 311.000 cu așa aveam pe mine 2 milioane. Păi și ce mici aveam dat. Nici nu știu ce trebuie. Ia ce vrei tu de aici după el. Ia ce vrei. Bă, unde ești? Bă, dă, vino ia ce vrei tu după ăsta. Cu ce build ai intrat? Aveai un SG, nu? Da, dar aveți pe SG-ul ăla. Dacă le poți să vezi cum e să tragi pe el acum. Nu i s-a deloc ținta. Am bătut cu el 4 play-uri ăsta. Mai aveam pe ăla și dădeam wipe, al doilea wipe. Aveam vreo 5 știgări. Da, am văzut. Și pe mine mă bate un căcat de bot. Și am și pe Eu dădeam 1v5 în pula mea pe jos. Îți vă 3 crate-uri jos, la parter. Mai unul sus și cu ăsta așa îl băteam. A, și pe alea 2 kill-uri, 8 kill-uri. Bădeam și pe ăla, am pus am făcut. Păi pe ăsta l-a lutat el? 2 crate-uri jos unde? Că trebuie să dăm repede alarmă și să lutăm. Jos acolo, pe la gaură, cum cobor, cum intri în gaură, cobor gaura. Pe acolo, pe jos găsești. Aha, gata, l-am găsit. Pe Vlad ăsta. Aha, pe ăla. Și ăsta, un AUG. Uite, bă. Da? Ce cred că fac, mă, nu mai văd bine. Stau o dată. Se aude pași pe container. Al doilea unde? Bă, da, nu mă dă, Emir. Al doilea unde? Că l-am găsit pe unul. Deci era unul Vlad, ăla sus, al Da, l-am doilea, găsit și- care l-ați bătut voi și care unde cu camera. Tot jos am pus. La jos, am Băi, urcat eu scările știu sus. că am văzut sus. Eu știu că am văzut sus. Băi, sus, Deci a fost sus, l-am bătut sus. Păi da, a fost ăla în cameră, ăsta a Ăla. fost aici și ăla Da, jos. da, ăla. Trebuie să dăm alarma așa. Pe ăla Vlad l-am Ce bătut jos. satan. Din câte știu că Vlad l-am bătut jos. Da, mă duc să văd ce mai satan pe aici, l-am luat și... Pedeapsa așa, nu? Drone up, Sonic activated. Cautious. The elevator in zero jam is activated. You can extract from there now. Cred că unul mort aici. Dar ăsta, n-ai. Ăsta, n-ai ceva. Enemy stepped in my path. Welcome back. Poate mă ține baterie.